ediția din acest an a Festivalului Călușului au fost prezenți călușari din Rășinari, județul Sibiu, Frâncești, Ionești, Bălcești și reprezentanți ai gazdelor. Pentru formația de călușari din Ionești, înființată anul trecut, a fost prima participare la festivalul de la Șirineasa. Autoritățile locale și județene speră la o participare mai numeroasă la ediția de anul viitor, având în vedere faptul că va exista și un parteneriat între Primăria Comunei Șirineasa și Consiliul Județean. Eu când voi fi primar, voi organiza chiar și numai cu două formații. Voi inventa și de la două formații. Am avut promisiuni de la mai multe localități că vin, nu au venit, că ultima i-am sunat azi, au spus că lucrează, că nu pot, mă rog, nu intru în amănunte, dar vreau să mulțumesc celor 4-5 localități care au acceptat să vină și în mod special celor de la Sibiu, care un drum lung, un drum greu pe Valea Oltului și au venit în ultimii 3 ani de zile și așteptăm și viitor. Haideți să facem o promisiune astăzi aici amândoi, că la anul vom avea mai mulți călușari, pentru că la anul, și știți că eu sunt ăla care mă țin de cuvânt întotdeauna, cu voia lui Dumnezeu și cu ajutorul oamenilor, la anul facem un parteneriat între Consiliul Județean și Primăria Șirineasa și vom aduce mai mulți călușari, pentru că, oameni buni, vă place sau ne place sau nu ne place, pentru aceste obiceiuri trebuie bani și trebuie să susținem cu bani. Și Consiliul Județean va face treaba asta și la Șirineasa, dar și la Festivalul Colindului Vălcean. Vreau să vă văd vesel, domn primar. Dați drumul la căluși! Călușul este un obicei românesc practicat în perioada numită popular Rusalii, un dans ritual complex cu valențe legate de vindecare și fertilitate. Anul acesta se împlinesc 20 de ani de la Convenția pentru Patrimoniul Cultural Imaterial UNESCO, iar ritualul călușului este primul element intrat în această onorantă listă, lucru care zic eu că ne responsabilizează foarte tare într-o perpetuarea, păstrarea, promovarea acestui frumos obicei. Noi 10 căluși care am învățat și am păstrat din voastră măști, călușul Vâlcean